Sufletul mare, iar eu vin cu o felicitare. Puteți să vă așezați? Nu, Mihai, v-am scris o poezie. O poezie scrisă din toată inima și dragostea pentru dumneavoastră și recunoștința că sunteți, în primul rând, un tată așa de bun și un socru minunat. Dar de la cine vine felicitarea, acum vă dați seama, în cele mai mici, iată așa, îl avem și online cu noi, așa? Haideți să-l salutăm și să-l aplaudăm și pe el, că este online cu noi aici. Tată Socru, tată Socru, ești un om minunat. Ești o persoană care ne-ai ajutat de fiecare dată. Întotdeauna ai fost pentru mine un exemplu adevărat și nu ne-ai lăsat la greu niciodată. Mi-ai oferit cele mai înțelepte sfaturi care mi-au fost de mare ajutor. Ești o persoană de o mare importanță, sprijin și nădejde tuturor. La ai tăi 70 de ani, tată drag, vreau să-ți spun cât de scump și drag îmi ești. Îți mulțumim pentru sfaturi, sfatul tău bun și pentru că foarte tare ne iubești. Îți mulțumesc pentru relația frumoasă ce am creat-o peste ani și pentru că ai crezut în mine de fiecare dată, dar mai ales pentru ajutorul acordat. Pentru mine ești al doilea tată. Știu că întotdeauna mă vei înțelege și nu mă vei lăsa la greu niciodată. Eu știu că tata Socru mă iubește. Mă mândresc cu tine foarte mult. Ești un socru muncitor, nu stai locului nici o secundă. În toată ziua meșterești ceva uimitor, mai ales în privința la electricitate. Ești expert adevărat. Toți știu că ești priceput în toate, ca tine meșter nu mai este în sat. Îți doresc ca niciodată să nu-ți pierzi speranța, să rămâi la fel de pozitiv, să-ți se întâmple doar lucruri minunate și să rămâi tot timpul atât de milostiv. Și tot ce mai bun în asta lume ție, tată, să-ți aparțină. Pentru toate faptele tale bune, să ai o prețuire deplină. Fii ca norocul și fericirea să te însoțească mereu. Din partea mea ai toată stima să te păzească Dumnezeu. De boli și de grele și de momente de zile grele, tată, de anii ce îți bat în prag, nu renunța niciodată la visele tale, socru drag. Știi că ești cel mai bun socru din lume. Îți doresc mulți ani să trăiești și toate gândurile bune azi de ziua ta de la mine le primești. Aplauze, aplauze, aplauze! Te felicit cu împlinirea în vârstă de 70 de ani. Fiecare an trăit este o treaptă pe cascara vieții. Tu ai trecut 70 de trepte de experiență, victorii și realizări și fiecare treaptă a fost unică. Îți doresc ca în viitor să te aștepti încă mai multe trepte interesante, strălucitoare și fericite. La mulți ani, din partea jinerului care este aici, Pietru, lângă noi. Este și el online, chiar dacă nu putut veni la sărbătoare, dar vă iubește, vă stimează și sunteți un exemplu tare, tare drag și frumos pentru el. Eu vă mulțumesc mult că m-ați ascultat. Îmi cer scuze, sunteți la început de masă, poate oameni, o lume e flământă, voi puteți serviți, mâncați, noi, nu-i nimic problemă. Nu suntem la examen aici, chiar vă rog mult. Acum îi ofer cuvânt domnului nostru Mihai, o mageat cu 70 de ani, care le-ați avut, uitați-vă, i-ați împlinit, uitați-vă ce e buchet frumos. Vă place? Ați vă împărțit cu oaspeță sau singur acum? Nu. Este singur mâine, asta-i faceți fierul, așa? Vă ofer cuvânt dumneavoastră, ce vreți să-i transmiteți, ne vede și Pietru și toată lumea asta care vă ascultă, ce vreți să spuneți? Vă ofer și microfon. Așa. Eu primul rând să mă așa, domnul. În primul rând, bună seara la TES, care mă stimată în seara pe mine. Și au făcut toate posibilitățile
și au venit la sărbătoarea de 70 de ani și mulțumesc și lui Pietre, mult sănătate, Pietre, că tușez acolo, nu știam aici, nu unii mei genicații. Și mulțumesc, Pietre, că mă închem la vorbele care s-au scris și brava știi și cine mai este acolo singură și la toată lumea, vă mulțumesc frumos. Bravo, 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 aplauze, haideți așa să vă aplaudăm. Domnul Pietru, două cuvinte așa să vă auzim. Să vă auzim două cuvinte pentru soc și pentru toată lumea. Ce vreți să spuneți? Eu cum am zis și azi că m-am sunat și m-am felicitat, îi doresc măcar încât pe atâta. Așa, bravo! Am mai început la a doua viață, așa? Este sănătate să faci de toate. Așa. Bravo, bravo! Mulți ani de partea domnului Pietru, eu vă mulțumesc mult că ați ascultat. Acum vă dedic, dacă vă-i greu, prin păhărele de sănătatea domnului nostru Mihai, care a plinit 70 de ani. Și vreau să remarc foarte mult acest pierne frumoase că sus de acolo m-au cerit. La mulți ani să ne trăiască domnul Mihai, sănătos și voios! Astăzi este ziua mea. Să o felicităm și să o aplaudăm și pe ea.
Și cum să lăsăm fără atenție pentru doamna Nina care a gătit așa mas frumos pentru soțul iubit. Și nu știu, ia ca așa, ai crezut că eu așa? Că femeia să aștept și ei își merit, așa? Eu am smamut cu locul, Timuț mi-a dat lângă bărbat și vrem să-i strigăm una mare. Azi tot ești la rapele, pe urmă n-am azi vieți. Un amar la mirii noștri, ia-ți vedem. Și de ceva să faci. E ca așa dragă să-i duci, să vede că femeie tare muncitoare și cu sufletul mare. Și următoarea melodie care urmează, sunt pentru voi două, două surori sunteți. Da. Și m-a dat mult domnul Petru să vă cânt o anumită melodie. Noastră, stimați oaspeți, ascultați și serviți de aici din bucate. Mama, nu știu. Și dacă puteți, domnul Mihai, dați-le și lor câte o păhărelă așa de joci. Sărmale a lucrat toată ziua, dar nimeni nu le cinstește, așa, doamna Nina? Dedicație specială din partea domnului Petru, care este cel online și m-a rugat mult să vă cânt melodia asta. Și vă rog frumos să ținem așa frumos cu paharul. Urmează cu melodii frumoase pentru voi doi. Apoi am mandat la voi. Multă sănătate, o să are nevoie. Așa. Microfonul la... Da, nu eu. Doamna Maria, aici. Eu. Așa. Așa. Nici măcar mă trăiesc. Așa. Așa. Nu nici mai rău ca casă. Așa, bravo. Aplauze, totul e bine. Doamna a spus așa cum trebuie, aplauze. Domnul Mihai, ne-mi că mi-a spus, mi-a transmis că tare invers dansez. I-am zis că mai sunt jos. Eu știu. Eu nu știu să scot Natalia aici, am elevat, dar până când... Eu vreau să... Jucați amut, doamna Nina, așa. A doua tinerețe a început, așa, în doi. Așa, vreți și să vă frumos, haideți să ținem tare, așa, de rămân. A doua tinerețe. Nu știu când au trecut. Unde te-ai trebărit?
criceață. O înțelegere cu ani am să fac. Am să trăiesc, să ies cu timp cu mare drag. Dar cum să rog să ne urgați? În suflet noi tot tineri am rămas și cu una mare anilia să vedem la mare, mare, mare. Dar la mine are și las ca o fată mare. Bravo, familie frumoasă, bravo! Cadou, tinerețe a început, totul pare ca la început. Doar când mă strâng cu tine cu drag, văd toamna ce trece al meu brad. Bye.
Petru, care din păcate nu este prezent aici cu noi, dar este cu suflet, cu gândul prezent. Mihai, Petru, îți dorim și ție să vii cât mai repede acasă și să treceți frumos împreună cu toată familia, să îmbrățișezi pe toți cei dragi și în primul rând pe socrul ăsta pe care îți vede tare mult, te iubești și te-ai strădui tare mult pentru dânsul. Și vă rog, toată lumea, asta e ultima melodie, știți, tanțuit, se răzdestrează tot cum pot. De ziua ta la mulți ani, dedicație specială din partea ginerului drag pentru domnul Mihai, la mulți ani de ziua ta! Haideți așa frumos! Sus și aplauze!